zucăr, ieri mult iubit. Și vrei ori nu vrei, anii de școală văd, se duc și ei. Ani de liceu cu emoții la română, scumpii ani de liceu, când la mate dai de greu. Ani de liceu, când ți soarele în mână și te crezi legendar Prometeu. Ani de liceu, când se întâmplă o tragedie, fiindcă el a țărit la un film cu alt băiat. Ani de liceu, împletim cu poezie tot ce ai tu mai bun, mai curat. Ani de liceu. Timp, nu fi hain, să mai fim liceni, măcar puțin. Nu goni grăbit, anii de aur ce ne-ai dăruit. Sfârșit de an școlar cu nou drum spre viitor. E sărbătoare azi peste întreaga țară, căci clopoțelul astăzi sună visător. Bună dimineața tuturor și bine v-am găsit în culorile vii și calde ale primăverii. Timpul nu trece mai repede ca altă dată, doar noi trecem pe lângă el mai repede. Și iată ne ajungi la ultima lecție a acestui an de învățământ. Este o lecție de bilanț a visurilor, succeselor și realizărilor. Există întotdeauna în copilăria noastră un moment când ușa se deschide și lasă să intre viitorul. Un copil poate să învețe oricând un adult 3 lucruri. Cum să fie mulțumit fără motiv, cum să stai locului niciodată și cum să ceară cu insistență ceea ce își dorește. E mult? E puțin? E un bilanț definitiv, căci după 4, 9, 12 ani de școală devenim absolvenți ai claselor a 4-a, a 9-a și a 12-a, primind astfel primul document, atestatul despre studiile de bază și apoi documentul principal din școală, atestatul de maturitate. Să pornim, deci, pe cărările acestui drum, primindu-i ca absolvenți pe elevii claselor a 4-a. Clasa 4-a, învățătoare doamna Micu Teodora. Învățătoare, doamna Estrat Irodica. Știm să scrim, să citim și prieteni cum să fim. Doamna învățătoare, vă iubim. Știm să scrim, să citim și prieteni cum să fim. Doamna învățătoare, vă iubim.
Anii de școală, nimic mai frumos, nimic mai trecător, este o clipă, o sclipire. 9 ani de efort și talent, toamne lângă primăveri, zăpezi lângă flori, lacrimi lângă zâmbet. La careul nostru vin absolvenții claselor a 9-a. Clasa a 9-a, diriginte doamna Butnaru Maria. Și clasa 9B, diriginte doamna Ciorici Poșca Elena. Clasa 9C, diriginte doamna Buca Valentina. Anii de liceu sunt cei mai bucuroși ani de a trăi, în care visăm cu ochii deschiși spre viitor, în care legăm prietenii de nedespărțit. Sunt cei mai semnificativi ani din viața noastră școlară. În ritmul aplauzelor dumneavoastră vor păși elevii absolvenți îndrumați de diriginți. Clasa 12A, diriginte doamna Ungureanu Ana. Clasa a 12-a B, diriginte doamna Moisei Tatiana.
În careul de astăzi ne onorează oaspeți, care știu să ne aprecieze, motiv pentru care le mulțumim. Galina Tonu, vicepreședintele raionului Ialoveni. Primarul de Ialoveni, Sergiu Armașu. Adam Jehils House Master Abingdon School, partenerul nostru. Ioan Bocăneală, președintele Asociației Creștine a Cape, partenerul nostru. Petru Costin, colonel în rezervă, renumit colecționar moldovean, care a intrat în cartea recordurilor cu cea mai mare colecție de potcoave. Parohul Bisericii Sfinții Martiri Bârcoveni, Mihail Tataru. Îi oferim cuvântul doamnei Vera Balan, directoarea Liceului Teoretic Petre Ștefănucă. Onorată asistență, preacucernice părinte, stimați profesori, părinți, dragi elevi! Cu prilejul ultimului sunet de clopoțel, această sărbătoare devenită tradițională, în numele administrației liceului, adresez cele mai calde și sincere felicitări. Mulțumiri întregului corp didactic, elevilor și părinților pentru perseverența de care au dat dovadă, pentru altruismul și dedicația cu care au muncit, pentru efortul depus în promovarea valorilor educaționale în anul de studii 2021-2022, an în care s-a pus capăt pandemiei și am avut posibilitatea să revenim la aceste activități tradiționale și dragi sufletului nostru. Sărbătoarea ultimului sunet de clopoțel vine să simbolizeze o totalizare, un bilanț. Elevii liceului nostru astăzi în număr de 1067, dintre care 37 de elevi cu cerințe educaționale și în acest an de studii au muncit mult, dând dovadă de mare responsabilitate, implicare, străduință și insistență. Aceste rezultate au fost evidențiate ieri de administrația liceului în gala laureaților, organizată în data de 30 mai, dar și de administrația publică locală, nivelul 1 și 2, în cadrul galei laureaților, organizate la nivel raional, în data de 27 mai. Ieri, 82 de elevi de-ai noștri care au înregistrat rezultate performante la instruire, cu calificativul foarte bine, medii mai mari, de 9,5, 9,3 pentru treapta de liceu, au primit diplome. Au primit diplome și cei 64 de elevi care s-au implicat în activități cu caracter sportiv, în activități de voluntariat organizate în instituții la nivel național și internațional. În fiecare an, elevii instituției noastre participă la cel mai prestigios concurs raional și republican, Olimpiada Școlară. În acest an, 36 de elevi au revenit în instituție cu locuri premiante, dintre care 11 elevi ai instituției noastre au reprezentat liceul și raionul la etapa republicană, revenind cu locuri premiante. Decernăm diplomă elevului clasei a 10-a, Bânzari Daniel, care s-a învrednicit dimensiune la etapa republicană a concursului școlar, la disciplina Istoria românilor și universală. O felicităm și o invităm și pe doamna profesoară, doamna Petcor Rodica. Un rezultat la fel de important a fost înregistrat de eleva clasei a 12-a B, Livia Catan, mențiune etapa republicană a concursului școlar, disciplina Istoria românilor și universală. Aplaudați-vă, vă rog, pentru acești elevi frumoși și deosebiți.
Un alt concurs frumos a fost concursul Tânărul Cercetător. Elevii Gânde Alexandra, 12A, Calanci Alexandru și Slimovski Vlad, din a 10A, ghidați de doamna Gălescu Valentina, profesoară de chimie și biologie, au adus liceului cupa de argint. Felicitații! Sunt extraordinari! Au reprezentat instituția la nivel național într-un concurs prestigios de cercetare. Locuri premiante au fost înregistrate și în alte concursuri raionale, naționale și internaționale. Trecem în revistă. Locul 2 la concursul Limba Noastră e o comoară. Locul 2 la concursul La Izvoarele Înțelepciunii. O șansă, concurs de cunoaștere a limbii străine engleza, locul 1. 3 echipe s-au plasat pe locul 2. Să trăiți să înfloriți, etapa raională, locul 2. L-a înregistrat grupul folcloric Datina. Jocul intelectual, cunoașteți Parlamentul, locul 2. Mediul local și dezvoltare durabilă, locul 2 și mențiune. Tecuil Junior Ambasador, mențiune concurs național. Concurs de IC-uri, Alchimist Altfel, 2022, mențiune. Diplome și premii bănești, donații de carte, au primit elevii instituției noastre. Îi aplaudăm și le mulțumim pentru promovarea imaginii liceului la nivel național, local și nu în ultimul rând internațional. Vă mulțumim! Un alt concurs frumos și prestigios este concursul Pedagogul Anului. Și în acest an, cadrele didactice din instituție au demonstrat că un profesor trebuie să fie nu doar competent, dar și competitiv. Diplomă decernăm doamnei Plugar Snejana, participantă la concursul Pedagogul Anului. Diplomă decernăm doamnei Leahu Oxana, învățătoare, diplomă de gradul 3. Felicitări colegilor noastre, doamnelor profesoare, doamnei învățătoare, pentru acest rezultat frumos înregistrat la un concurs prestigios. Apreciem înalt sprijinul oferit de Consiliul Raional prin decernarea bursei președintelui. În acest an, 3 elevi din instituția noastră au fost desemnați prin decizia Consiliului Profesoral bursieri. Cu cea mai mare medie din instituția noastră, Platon Cezar, elevul clasei 8A, este bursierul anului cu media de 9,9. Îl felicităm! Purcica Adriana, eleva clasei 10B, Catan Livia, eleva clasei 12B. Felicităm bursierii domnului președinte! O surpriză în acest an este bursa primăriei orașului Ialoveni. Mulțumim domnului primar pentru sprijinul acordat necondiționat domeniului educație. Astfel, au fost desemnați bursieri, eleva clasei a 6-a, Ursu Andreea. Domnul primar va decerna această diplomă, că bursa copiii au luat-o deja. Și Lisnic Valeria, eleva clasei a 12B. Îi aplaudăm și pe acești elevi meritoși. Voluntariatul este unul din domeniile extraordinare care este promovat în instituția noastră. În acest an, premiul Richard Robinson a fost adus în instituția noastră prin o diplomă decernată de Asociația Obștească Lumos de eleva clasei a 10B, Daniela Donică, a 11-a. Îl invităm pe partenerul nostru, Adam Jenkins, să ofere această diplomă și vreau să vă zic că acțiunile de voluntariat sunt promovate la nivel și elevii noștri se implică în diverse activități. Astfel, în acest an, 2 grupe de voluntari a instituției au scris proiecte și s-au implicat în concurs organizat de Consiliul Raional, Fondul pentru Tineri Ialoveni. Astfel, au fost obținute, câștigate a câte 7.000 de lei
în proiectul Viitorul suntem noi. Nominalizăm elevele clasei a 10, Alexa Groian, Astaștin Bogdan, Cebotare Ana Maria, Nasulea Gheorghe, mentor, doamna Nasulea Georgeta, mă ierți, se întâmplă. Așa, mentor, doamna Petco Rodica. Îi aplaudăm și le mulțumim, dar invităm și reprezentanții celui de-al doilea proiect a voluntarii liceului. Purcica Adriana, Magariu Ariadna, Carp Corina, Dorin Munteanu, Scrop Valeria, mentor, Donică Natalia. Două proiecte frumoase, două activități extraordinare, competențe frumoase. Îi aplaudăm și le mulțumim. Elevii instituției noastre cu succes și cu rezultate participă în cadrul concursurilor cu caracter sportiv. Un concurs prestigios la nivel raional este concursul Botna. Astăzi vreau să evidențiem și să-i aplaudăm pe cei care s-au plasat pe locul 1, basket, fete, liceu, locul 2, băieți, liceu, jocul sportiv volei. Îi invităm să-și ridice cupele prestigioase, frumoase, aduse instituției noastre. Și un rezultat extraordinar l-au înregistrat și fotbaliștii noștri, Treapta Gimnaziu, în concursul Guguță, locul 2. Aplaudați-i, vă rog! Fetele de la basket nu vor să-și ridice cupa. Să-i aplaudăm pentru jocul sportiv. S-au plasat sportivii noștri pe locul 2. Dar să știți că merită cu adevărat locul 1. O leacă au fost mai buni adversarii lor, dar au luptat, s-au străduit și au promovat imaginea instituției, au demonstrat. Și sportul este la înălțime în liceul nostru. Vă mulțumim! Guguț o vine, dar și stimații dragii noștri, ați uitat de unde vă e cupa? Așa, să-i aplaudăm! Au o cupă extraordinară, au luptat cu cei mai mari ca ei, dar au reușit. Stimată audiență, în această zi, emoții deosebite au absolvenții noștri, pentru care sărbătoarea de astăzi semnifică un nou început, cu noi perspective. Dragi absolvenți, trăim momente deosebite de aleasă bucurie, sentimente de satisfacție și împlinire pentru cele realizate cu absolvenții noștri. Mai întâi de toate o să felicităm cei 57 de absolvenți ai treptei primare, elevi ai clasei a 4-a, mâine elevi ai clasei a 5-a, care cu succes deja au susținut testarea națională. Îi felicităm și pe cei 81 de elevi din clasa a 9-a, le urăm succes la examenul de capacitate și suntem siguri că vor da dovadă de mare responsabilitate. Nu în ultimul rând, adresăm cuvinte de felicitare, de laudă pentru absolvenții treptei liceale. Dragi elevi ai clasei a 12-a, în acest moment de răscruce, vă urăm ca tot ce ați acumulat pe parcursul acestor ani să vă permită să pășiți cu siguranță în treapta următoare de studii, să pășiți siguri în viață, stăpâni pe voi, să vă bucurați de realizări personale deosebite, care în timp ne vor bucura și pe noi. Tradițional, Consiliul Profesoral stabilește cel mai bun elev al anului, șef de promoție, absolvent al clasei a 12-a, care s-a implicat în diverse activități extrașcolare, de voluntariat, are rezultate frumoase la instruire și a promovat imaginea instituției la nivel local, la nivel național și internațional. Onorată asistență, elevul anului 2022, Catan Livia, cu o medie de 9,75. O felicităm pe Livia pentru rezultate.
liceu, începând cu clasa a 10-a, a 11-a, a 12-a. Partenerul nostru de nădejde, ex-deputat în Parlamentul României, domnul Crăciunescu, tradițional oferă și un premiu. În acest an, premiul este câteva zile de odihnă în România la Gura Humorului. O felicităm pe Livia. Altă distincție importantă pentru elevii noștri, decernăm medalia Petre Ștefănucă pentru promovare de imagine a liceului și pentru rezultate frumoase. În acest an, de această distincție, s-au învrednicit elevile Gânde Alexandru, Alexandra și Cioban Anastasia. Felicitări elevilor noastre pentru rezultatele frumoase, pentru mediile înalte, pentru promovarea imaginii instituției. Felicitări elevilor și îi aplaudăm. Stimată audiență, onorați oaspeți, dragi elevi, astăzi avem posibilitatea să aducem sincere mulțumiri tuturor partenerilor noștri, Consiliului Raional Ialoveni, Primăriei orașului Ialoveni, Direcției Generale Educație, Grădiniței Regina Maria, Parohului Bisericii Sfinții Martiri Brăconveneni, domnului Tataru Mihail, Inspectoratului de Poliție Ialoveni, Asociația Obștești Lumos Moldova, pentru sprijinul oferit în promovarea educației de calitate în instituția noastră, pentru promovarea valorilor naționale românești și creștinești în Liceul Teoretic Petre Ștefănucă din orașul Ialoveni. Mulțumim Asociației Obștești Creștine Agape în persoana domnului Bocăneală și a partenerului nostru Adam Genches pentru proiectele derulate. Unul începe sau următorul începe chiar în data din 1 iunie. Părinților, le aducem sincere mulțumiri pentru sprijinul acordat în parteneriatul durabil stabilit familie-școală. Și nu în ultimul rând, felicităm elevii noștri, le mulțumim pentru implicare, ghidați și conduși de cadrele didactice a liceului nostru. De-a lungul anilor, tezaurul liceului îl constituie elevii, care au fericirea de a moșteni valori spirituale și de a promova tradițiile neamului nostru românesc. Realizări frumoase vă urez, dragi elevi, o lume plină de pace și o vacanță frumoasă! Vă mulțumim! Îi oferim cuvântul doamnei Galina Tonu, vicepreședintele raionului Ialoveni. Preacucernice Părinte, domnule primar, doamnă director, Hristos a înviat! Stimați profesori, dragi elevi, elevi absolvenți și onorați părinți, 31 mai este ziua în care pentru mii de elevi răsună ultimul sunet de clopoțel, spunând adio școală. Este ziua absolvirii. Vă îndemnăm să luați cu voi tot ce ați învățat mai bun în acești ani, să aveți încredere în voi și să fiți convinși că ceea ce ați realizat până acum, până acest moment, înseamnă enorm pentru reușită în viitoarea alegere a profesiei. Dar și în viață, numai învățând, muncind și continuând să perseverați, veți ajunge să asigurați calitatea și succesul. Să fiți călăuză în viață de cele 3 valori umane fundamentale pentru om: adevărul, binele și frumosul. Creați-vă propria viață cât mai demn, astfel încât în final să vă aplaudați înșivă pe voi. Stimați profesori, sunteți și rămâneți mereu promotori ai dragostei și ai frumosului, ai schimbării spre bine. Chiar și atunci când abia pâlpâie flacăra ce arde mai puțin pentru sine și mai mult pentru alții, dumneavoastră, stimați profesori,
Găsiți scânteia și aprindeți din nou torța. Sunteți cartea ce dăruiește și se lasă citită de toți, iar din ea pot afla lucruri frumoase și uimitoare, doar miracolele lumii, în care trăiește doar cel care vrea, cu adevărat să cunoască și să înțeleagă ce înseamnă să fii bun, să atingi scopuri, să prosperi, să iubești așa cum dăruiești să primești. Din numele președintelui Raionului Ialoveni, Mihail Silistralu, din numele meu personal, vrem să vă dorim multă sănătate, să aveți putere, succes în activitate, împlinire satisfacții pentru eforturile depuse, să vă bucurați din plin de frumoasa vară care vine alături de cei dragi, să aveți parte de o viață frumoasă în continuare, să acumulați energie suficientă pentru realizările și provocările care sunt, dar și oportunitățile care vă așteaptă. Dragi elevi, nu uitați că aveți datoria de a vă iubi și stima părinții care v-au crescut, profesorii care v-au instruit și nu în ultimul rând să vă stimați țara în care v-ați format ca personalitate. În continuare, vă dorim o sărbătoare plăcută, o vară frumoasă și succese la examene, că mai aveți un test care vă va ghida în viață cu succesele pe care le veți primi. La mulți ani și numai bine! Îi oferim cuvânt domnului primar Sergiu Armașu. Îmi cer scuze, dar am încă o diplomă de a oferi din partea domnului președinte Mihail Silistraru, domnul șef direcție Ion Scutaru. Diplomă de excelență se acordă doamnei profesor de istorie românilor și universală, Vera Balan, pentru performanțele școlare ale elevii Catan Livia, atinse la nivel instituțional, raional și pentru rezultate excelente în cadrul Olimpiadei Republicane la istoria românilor și universală, ediția 2022. Stimată doamnă director, preacucernic și părinte, stimată doamnă președinte, onorată asistență, cu ocazia ultimului sunet, primiți cele mai sincere și călduroase felicitări din numele echipei Primăriei orașului Ialoveni. După o perioadă destul de complicată și dificilă pentru Republica Moldova, inclusiv pentru orașul Ialoveni, astăzi avem posibilitatea să fim cu prezența fizică, ca să discutăm, să desfășurăm toate activitățile care au fost planificate aici, față în față, cu prezența fiecăruia fizică. Este important că să ne întoarcem la viața reală, să putem desfășura toate activitățile care au fost planificate și preconizate în cadrul procesului didactic. Astăzi, noi nu putem să nu aducem mulțumiri cadrului didactic a Liceului Teoretic Petru Ștefănucă, tuturor angajaților acestei instituții care au depus maximum efort pe parcursul anului curent pentru a fi astăzi la acest eveniment frumos. Astăzi nu putem să nu menționăm acel cadru didactic care a promovat, printre altele, primul proiect din Republica Moldova, este în orașul Ialoveni, ceea ce ține de incluziunea socială. Și aici mă închin și vă mulțumesc foarte mult pentru efortul depus la acest capitol, în special Lumos Moldova. Vă mulțumim pentru promovarea acestui proiect frumos. În continuare, evident că nu pot să nu mă refer și la ceea ce se întâmplă la hotar cu Republica Moldova, la acel război care nu este dorit de nimeni. Evident că acum eu îmi doresc și noi toți împreună ne dorim să avem liniște și pace în suflet. Ceea ce vă doresc și dumneavoastră. Liniște și pace în suflet
tuturor. Copiilor le doresc o vacanță plăcută, o vacanță frumoasă, iar elevilor claselor a 12-a succesă la BAC. Să ne trăiți succese și o vacanță plăcută tuturor. Vă mulțumim mult, mult, mult tuturor. Doamna director, dar poate le mânați dumneavoastră pe urmă, că sunt multe. Nu? Ok. Aveți câteva diplome din numele echipei Primăriei orașului Ialoveni în legătură cu desfășurarea și participarea la competițiile sportive în cadrul Zilei Sportive Mișcarea Olimpică se decernează Ursul Ion. De asemenea, pentru participarea la acest eveniment și rezultate la competițiile sportive se decernează Ivanov Eduard, Ișanu Cristian, Iovu Daniel, Vasilița Nicolae, Ivanov Arcadie, Ivanov Arcadie, Munteanu Dorin, Cociuc Marius, Glijinski Vlada, Sanduța Dinu, Sanduță Dinu, Chiron Valeria. Da, pentru implicarea activă, reușite deosebite înregistrate în procesul educațional 2021-2022. Felicitări! Cu ocazia Zilei Sportivului Mișcarea Olimpică, Bivol Vladimir, Bivol Vladimir, Mâra Stanislav, Caracuian Mihail, Bobeico Liviu, Carpenco Dorin, Ciobanu Andrian, Andronic Eugen, Eleuță Maxim, Ungureanu Andreea și Manole Lidia. Vă mulțumim pentru implicare activă. Mulțumim mult! Cuvântul îi se oferă domnului Adam Jenkins, Master Abingdon School, partenerul nostru. Bună ziua! Deci domnul Adam va vorbi și eu voi încerca să vă traduc pentru cei care nu înțeleg în engleză. Bună ziua! Mă numesc Adam, sunt profesor din Abingdon, în Anglia. Mă bucur să fim cu voi astăzi ziua. At this point, I will have to change and speak now in English. It is a great honor for me to be here with you today, particularly because it has not been possible for me to visit Moldova since 2019. And I think 3 years ago, nobody could have predicted quite how much the world was going to change in the next 3 years. Este foarte fericit să se afle astăzi aici pentru că
Nu a putut să revină Moldova din 2019 și nimeni nu a știut cum se va schimba lumea în acești 3 ani. I think sometimes it is only when something is taken away that you really appreciate its value. And in Abingdon, that has certainly been the case with education. The boys working from home, working on the internet, it was okay, but they realized that it was nowhere near as good as being in the classroom with their friends and with their teachers. Nu realizăm cât este de important lucrurile pentru noi până când nu le pierdem. Așa a fost și pentru băieții din Abingdon care au început să lucreze online de acasă, însă doar apoi au realizat cât este de bine să fii fizic în clasă. And I think we all now have a greater appreciation of the importance of education as a result. And of course, a lot of work goes into supplying that education. So on your behalf, I would like to thank all of your teachers for working so hard for you. Acum, desigur, cu toții apreciem mai mult educația și în numele vostru, Adam ar vrea să te mulțumească tuturor profesorilor. One of the messages that I am very keen to teach my students is the importance of making a difference to other people. Un mesaj pe care Adam vrea să-l transmită este este importanța de a face o diferență pentru ceilalți oameni din jur. And Moldova, you have been an amazing example to the world over recent months in making a difference to other people. Your response to the refugee crisis, the way that you have welcomed people from Ukraine into your hearts and into your homes has been truly inspirational. Moldova este un exemplu pentru ceilalți oameni, pentru cum a reacționat la criza refugiaților și cum și-a deschis casele și inimile pentru refugiații veniți la noi în țară. And it has also been fantastic to see things happening here on a school level. So I was sent photographs of the recent project where you helped to deliver apples to people in the local community. Adam este foarte fericit că a primit ca și dovezi, poze, cum că ați ajutat la împărțirea merelor pentru oamenii care s-au refugiat în Ialoveni. Chiar și este foarte fericit că școala s-a implicat. And be sure that the people you gave those apples to really appreciated the time you were giving to them and the fact that you were thinking of them. Și să fiți siguri că oamenilor care le-ați oferit acele mere sunt foarte recunoscători și apreciază și timpul și gestul vostru. In England, we have an amazing example of a person who has devoted her entire life to the service of other people. Queen Elizabeth II, when she was 21, promised that she would always serve the people of England. That was 70 years ago. She is now 96, and this week in England we are celebrating her 70th anniversary of becoming Queen. Un exemplu din Anglia este regina Elisabeta II, care la vârsta de 21 de ani a zis că își va dedica timpul pentru popor și deja de 70 de ani face acest lucru. În Anglia în această săptămână se sărbătorește a 70 aniversare de când este o sărbătoare națională de când regina Elisabeta servește țara. She has said recently that if everybody makes a small difference to somebody else, that can add up to massive change. Recent a zis că fiecare persoană care face un lucru mic pentru o persoană de alături contribuie la o schimbare majoră pentru toți ceilalți. Maybe lots of little ripples in a sea can create a big wave of change. Multe picături în apă pot crea o mare schimbare în mare. So I would encourage all of you, perhaps particularly those of you who are leaving the school today, to go out and make a difference to other people. Adam îi încurajează pe toți, în special pe cei care astăzi părăsesc școala, să meargă în lume și să facă o schimbare. Mulțumesc!
Cuvântul se oferă domnului Petru Costin, colonel în rezervă, renumit colecționar moldovean, care a intrat de 2 ori în Cartea Recordurilor cu cea mai mare colecție de potcoave. Mulțumesc frumos, doamnă director, invitațiile profesori, iubiți elevi. În 2 cuvinte v-aș spune următoarea. Să aveți un drum frumos, un drum cu succese. M-am stăruit în viața mea să bat 2 recorduri mondiale, 2 ori să fiu înscris în Cartea Recordurilor Guinness. Într acea carte este scris: cel mai norocos om din lume este Republica Moldova, este Petru Costin. Eu aș spune următoarele. Fiind aici împreună cu voi, v-aș dori să mă împart cu norocul ăsta cu dumneavoastră, dacă fiecare din voi să arăte tricolorul nostru frumos în lume, cred că Moldova noastră o să fie o țară bogată, o țară frumoasă, deoarece sunteți toți așa frumoși și stăruitori. Succes în viață! Cuvântul se oferă parorhul Bisericii Sfinții Martirii Brâncoveneni, Mihail Tataru. Hristos a înviat! Eu iubesc așa să mă cobor pentru copii. Vreau să-i salut pe domnii primar, doamna directoare, doamna președinte. Dar orice lucru care se începe cu Doamne ajută, așa? Mai ales să începem de aici, din partea dreapta mea aici, care sunt cei mai drăguți, cei mai frumoși. Dar să continuăm mai departe și cu ceilalți. Când începem un lucru, și zicem, Doamne ajută, nu? Mai ales când se începe ora de școală, matematică, biologie, și zicem, Doamne, dă-i, Doamne, răbdare, Doamne, profesoare, să-mi pui și mie o notă de 10, să mă duc acasă, să mă ucărască mame, nu? Ei, și când am luat o notă de 10, ce facem? Zicem, mulțumim, nu? Acum, înainte de toate, de a se termina careu, vreau să ne întoarcem spre profesorii noștri care îi avem, fiecare în partea voastră, și să-i zicem un mulțumim. Hai să-i zicem la domnii noștri profesori, pentru ce? Pentru răbdare, pentru curajul care l-au avut. Ne cerem iertare că am întârziat la ora de biologie sau matematică sau fizică sau care a fost acolo, nu? Dar hai totodată să le zicem mulțumim și părinților noștri care ne-au gătit, ne-au pregătit frumos, ne-au pus banduri, ne-au cremuit pantofii. Unii părinții noștri sunt aici undeva? Hai să le zicem și lor mulțumim! Mulțumim, mami! Mulțumim, tati! Mulțumim bunicăi! Mulțumim bunelului! Și mulțumim și bunii și mulțumim la toți, nu? Ei, hai, dacă le-am mulțumit doamnei profesoare, am mulțumit mămică și tăticul, hai să-i mulțumim și doamnei directoare, că uite ne-a pregătit o școală aici unde să venim să mâncăm o leacă la ora mesei, să culegem ceva cu școala ce este. Școala este o livadă unde intri și culegi de toate, nu? Când intri în livadă, culegi mere, pere, prune, prasade și de toate, da? Doamna directoare, vrem să vă, hai cu toții împreună, ce să-i spunem? Mulțumim că are grijă de casa noastră, care se cheamă școală, nu? Și acum, frații mei, dacă toate le-am mulțumit aici pe pământ, hai să zicem împreună cu toții rugăciunea Tatăl nostru, să-i mulțumim și lui Dumnezeu, pentru că ne-a dat răbdare, ne-a dat minte să putem înțelege, ne-a dat piciorușul să putem merge, ne-a dat ochișori să vedem, ne-a dat urechiuși să ascultăm. Hai împreună cu toții, 3, 2 și Tatăl nostru care ești, sfințească-se numele, vie împărăția ta, facă-se precum în cer, pâinea noastră cea de dă-ne nouă și ne iartă nouă, precum și noi iertăm, și nu ne duce pe noi în ispită și ne izbăvește. În numele Tatălui, și a Fiului, și a Sfântului Duh. Amin. Mama pâinii albă coace, noi zburdăm voios. Pentru pace, mulțumim frumos! Absolvenți la clasa 12, sănătate, curaj
Școala o să vă mai cheme pe aici, o să vă mai readucă pe aici. Chiar dacă am terminat eu 25 de ani în urmă, 9 clasă, dar când mă mai duc câteodată la școală, mă bucur. Și mă bucur și pentru voi. Curaj, răbdare, nu vă grăghiți la măritați la însurat, aveți treabă, aveți școală. Hristos a înviat? Sărbătoare plăcută la toți copiii din lume, că mâine este ziua copiilor. Doamne ajută! Ne vedem la 1 septembrie! Nu zidurile fac o școală, ci spiritul ce domnește întrânsa. Dragul nostru liceu, inima ta a devenit unică, scumpă inimilor noastre. Să-i oferim cuvântul doamnei Ungureanu Ana, cea care e ghidul nostru. Stimați oficialități, colegi, părinți, elevi, dragi absolvenți, suntem împreună azi când împărțim ultimul zâmbet de adolescent. Anii de liceu au fost frumoși și bogați. Pe băncile acestui liceu au luat naștere cele mai frumoase vise. Împreună ați învățat să dăruiți, să aveți răbdare, să iertați, să iubiți, să visați. Dragi elevi ai clasei a 12-a, vă petreceți ultimele ceasuri în acest liceu și cu priviri limpezi spre noi orizonturi ale viitorului. Viitorul vă așteaptă, dar o parte a sufletului mereu va rămâne aici alături de cadre didactice, alături de noi. Noi, dascălii, vom păstra această lumină vie. Sărbătoarea acestei zile este a tuturor, desigur și a dascălilor și a părinților care v-au susținut, cu grija pentru devenirea voastră. Mulțumim părinților acestor tineri pentru acești tineri minunați, pentru eforturile și sacrificiile lor, pentru ca voi să fiți absolvenții de azi. Viitorul vă aparține. Ați luat cu voi tot ce e mai bun, valori, bun simț și tăria modelelor. Să credeți în voi și în forțele voastre. Vă doresc mult succes la examenele de bacalaureat. Bucuria și tristețea unui final, să știți că ne dau putere și aspirații noi. Căci așa se scrie cartea vieții. Drum bun în viață, să ne revedem cât mai curând pentru a vă asculta poveștile rezultatelor și succeselor voastre. Deja mi dor de voi, promoția 2022. Îi se acordă cuvânt doamnei Ciobanu Mariana. Bună dimineața, stimați profesori, dragi părinți și scumpii noștri copilași, elevi și deja absolvenți. Vă felicităm cu această zi solemnă și importantă de absolvire a clasei a 12-a. Pentru voi, astăzi a sunat ultimul clopoțel care vă rămâne în amintirea anilor frumoși de studii, noi prietenii și momente de neuitat alături de colegi și învățători. Aducem sincere mulțumiri direcției, colectivului pedagogic și dirigentei doamna Ana Ungureanu pentru efortul depus și crearea acestor personalități mature și disciplinate. Ne cuprind emoții de mândrie și bucurie, amintindu-ne că parcă mai ieri ați pășit pragul treptei primare, iar acum sunteți mari, gata de o lume nouă. Dragi absolvenți, noi vă susținem și vă dorim succese la examene de bacalaureat, realizări cât mai deosebite, încredere în sine și nici când să nu uitați de unde au provenit rădăcinile voastre, din clasele și băncile școlii. Să aveți o cale cât mai luminoasă și ușoară, pace și sănătate tuturor! Să oferim ocazia să se pronunțe elevilor absolvenți. Stimați oaspeți, colegi, părinți,
profesori și direcția liceului. Astăzi, eu, eleva clasei a 12-a, Afanasie Cătălina, vreau să mulțumesc profesorilor și direcției liceului pentru că ați fost și sunteți promotori ai dragostei, a înțelepciunii și a frumosului. Vreau să le doresc realizări și succese cât mai multe și îndeosebi să mulțumesc din suflet pentru efortul depus direcției liceului în frunte cu doamna Vera Balan. Aplauze pentru cea mai bună directoare! Bună ziua tuturor! Aș vrea să ofer aceste cuvinte primii noastre învățătoare, doamna Dora. În cei 4 ani ne-ați învățat atâtea lucruri, ați însemnat totul pentru noi. Ați avut răbdarea să vă aplecați cu mult drag asupra fiecăruia, să ne înțelegeți, să ne ajutați, să ne încurajați mereu. Am fost o echipă, am fost o familie, pentru că ați știut cum să ne uniți, având același crez și o inimă care a bătut pentru fiecare la fel. Cu dăruire și înalt profesionalism ne-ați insuflat dragoste de carte. Ne-ați crescut în cultul muncii și al onoarei. Punctuală, conștiincioasă și mândră de noi, cu un caracter puternic și frumos, ați fost un model demn de urmat. Dragă doamnă învățătoare, Feodora Micu, pentru tot ceea ce ați făcut pentru noi, vă mulțumim și vă urăm generații care să vă facă cinste. Vă mulțumesc! Bună ziua tuturor! Mă numesc Alexandra Gândea și sunt absolventa promoției 2022. Vreau să mulțumesc tuturor profesorilor din acest liceu, care a contribuit la dezvoltarea mea personală, care m-au dezvoltat multilateral, în special dirigintei mele, doamna Ana Ungureanu, care de fiecare dată a descoperit în mine noi laturi care trebuie lucrate. Un sincer mulțumesc vreau să spun și profesoarei de chimie, doamna Gâncota Maria, pentru toată susținerea și oportunitățile care le-a oferit. Vreau să doresc succes tuturor colegilor mei la examenele de bacalaureat. Drum bun în viață și succes! Bună ziua, stimați oaspeți, elevi, profesori și părinți! Mă bucur enorm de mult să mă aflu astăzi aici, în calitate de absolvent, etapa la care mi se părea o eternitate să ajung și iată că sunt aici. Iar cu această ocazie vreau să felicit colegii mei cu finisarea treptei liceale și să-mi doresc succese la examenele de bac. Vreau să mulțumesc personal părinților mei pentru motivare și susținere, dar nu vreau să uităm și de al treilea nostru părinte, care ne întâlnește zi de zi încă din clasa 5-a la școală. Doamna Ana Ungureanu, ați fost pentru noi nu doar un profesoară de limba română și dirigentă, dar ați fost și un profesor al sufletului, care ați avut grijă de noi ca de proprii copii. Și ne-ați inspirat cele mai frumoase valori ale vieții. Vă suntem recunoscători pentru munca și dedicația voastră, implementată în micile noastre personalități. Sunteți un exemplu pentru noi, demn de urmat, și suntem mândri că facem parte din acest colectiv frumos. Sperăm că anii următori ne vor aduna pe fiecare împreună din nou, să ne amintim de cele mai memorabile momente. Mulțumesc! Onorați oaspeți, dragi profesori și elevi! Astăzi este un moment important în viața noastră. Ne aflăm în fața dumneavoastră, a cadrelor didactice, a părinților și a elevilor, drept absolvenți ai Liceului Teoretic Petre Ștefănucă. Liceul devine locul unde îți începi aventura numită adolescență. Locul unde trăiești prima iubire, prima deziluzie, perioada prietenilor adevărați. Locul în care o notă proastă la teză pare un capăt de țară, unde încet, fără să observi,
îți formezi personalitatea. Locul unde l-am învățat din scoarță în scoarță pe Petra Ștefănucă, unde am memorat un amalgam de poezii cu diferite tematici la limba română, unde am învățat că franceza este mai mult decât bonjour și au revoir și că istoria, de fapt, reprezintă indispensabilul pentru umaniști. Va dăinui etern în amintirea noastră chipul dascălilor ce ne-au călăuzit calea. Ne-au oferit, pe lângă cunoștințele vaste în diverse domenii, cel mai prețios lucru, lecții de viață. Am fost rebeli, am fost energici, neliniștiți, pe alocuri încăpățânați, dar întotdeauna am fost un motiv de mândrie pentru diriginta noastră. Dumneaei ne-a fost o a doua mamă, un ghid al drumului plin de obstacole din acești 3 ani și îi mulțumim enorm pentru toată dragostea și răbdarea oferită. Ne închinăm cu recunoștință în fața iubitului nostru liceu, a administrației și a întregului colectiv didactic. Colegilor mei absolvenți ai promoției 2022 doresc să le urez mult succes la examenul de bacalaureat, iar celorlalți un lucru important pe care l-am învățat în acești ani de liceu. Atunci când simți că nu mai poți un pic. Vă mulțumesc!
cortina clară a zilei de florar se ivește mătasea razelor de soare, iar ecoul vacanței răsună din ce în ce mai intens. Sună clopoțele și anunță vesel vacanța mare. Baftă absolvenți! Drum bun în viață! Am ajuns la un sfârșit de careu, ne uitând scumpilor noștri profesori să ne mulțumim pentru eforturi și stăruințele depuse pentru ascensiunea noastră intelectuală și spirituală. Absolvenții noștri trăiesc astăzi o paretă de sentimente, imagini și stări, încât și-au dorit să mai zăbovească alături de noi, pentru a simți emoțiile acestei zile. Invităm oaspeții noștri și cadrele didactice la poza de grup tradițională, dar nu vă împrăștiați că elevii claselor a 12-a au o ultimă surpriză înainte de a se pregăti străduitor și sârguicioși de examenul de bacalaureat. Let's go,